Bună, dragii mei! Bine v-am regăsit la ideea de azi. Astăzi vreau să vă vorbesc despre alte produse Markman și anume despre un gel de duș și un extract de parfum. Și astăzi vorbim despre numărul 23, Amazonia. Bineînțeles că am masacrat eticheta sticluței de parfum. Am obiceiul acesta de a dezlipi etichetele de pe recipiente. Este o particularitate mai ciudată a mea să văd eu sticluțele așa simple, fără niciun scris care să îmi distragă atenția. Nu știu care e treaba, nu vreau să mă gândesc prea mult la cât de ciudată e treaba asta. Așa că 23 Amazonia este un extract de parfum este floral, oriental, fructat. Eu așa l-aș categorisi. La primele secunde, momente după pulverizare, până în primele 5 minute, poate 10, miroase a machiaj. Sună ciudat, dar vă explic. Eu sunt un copil al anilor 90. În copilăria mea, în anii 90, mătușa mea avea o trusă mare cu toate produsele de machiaj pe care le purta cu ea. Avea acolo pudră, rujuri, cremă de față, rimel, creioane dermatografe și nu mi-aduc aminte să fie avut parfum, dar nu cred că avea. Nu mi-aduc aminte. Dar, în momentul în care deschideam acel porfard cu toate produsele acelea de machiaj, mirosul care reieșea de acolo este cel pe care îl simt în primele 5 minute, 10 poate, după ce pulverizez acest parfum. Este un miros aromatic cumva, a florii și a ceva dulceag, cu notele acelea pudrate pe care le dau produsele de machiaj sub formă de pudră. Este un miros foarte nostalgic pentru mine. Mai apoi încep să intre în prim plan note fructate. Eu simt caisă, mirosul se îndulcește puțin, iar mai apoi încep să simt iris și o urmă foarte fină de trandafir. La sfârșitul existenței sale, parfumul este dulce, profund, foarte vesel, foarte agreabil, este un parfum optimist. Se simte în baza acestui parfum urme de miros de heliotrop, iarăși un miros nostalgic pentru mine, întrucât bunica avea în curte o plantă. Ce mai simt? Se simte încă caisa sau piersica, se simte, am spus, heliotropul, se simte lemnul de santal destul de proeminent. Cred că 60% din baza acestui parfum o reprezintă lemnul de santal. Cam așa estimez eu în funcție de ce miros simt. Da, este un parfum care ține lejer 10 ore pe piele, pe haine ține 12 ore, bineînțeles, dacă vreți să îi prelungiți intensitatea și
și persistența. Folosiți la duș gelul de duș, folosiți loțiunea de corp, iar apoi aplicați parfumul. Cred că veți obține lejer peste 10 ore de parfum pe piele. Dar fără gelul de duș și fără crema de corp, fără loțiunea de corp, doar parfumul aplicat pe piele, cam 8-9 ore se simte. Proiectează în prima oră cam la distanță de o lungime de braț, apoi se așează la nivelul pielii, devine un parfum intim. Este, după cum v-am spus, un parfum vesel, un parfum optimist, este un parfum nostalgic pentru mine, este un parfum care poate fi purtat la birou, dar cu moderație, atenție. Și eu aș spune în sezonul de toamnă, iarnă, poate la începutul primăverii, da? Poate fi purtat și la birou. Poate fi accesorizat unei ținute elegante, dar și casual. Merge la bluz și la tricou, merge și la costum, merge și la o rochiță mai elegantă, merge foarte bine chiar. Da, poate fi purtat și ziua, dar și noaptea, de ce nu? Nu știu dacă se potrivește unei domnișoare sau unei doamne care are mai puțin de 30 de ani. Eu nu văd asta, dar până la urmă gusturile nu se discută. Dacă vă place, purtați orice, oricând, oricum. Este un parfum de calitate și este foarte frumos și recomand măcar să îl încercați. Și acum să vorbim despre acest gel de duș pe care l-am primit cadou la comandă. Doamna Dana, cea care administrează, din ce mi-am dat eu seama, site-ul și marca, firma, practic, mi-a trimis acest gel de duș cadou, pentru care îi mulțumesc foarte mult, și pentru serviciile minunate, și pentru promptitudine, și pentru comunicare, și pentru felul în care se implică în relația cu clienții. Îi mulțumesc foarte mult. Mulțumesc, doamnă, pentru tot. Acesta este un gel de duș foarte bun. Haideți să începem cu ambalajul. Acesta este un plastic dur, foarte comod în mână, foarte comod atunci când ești la duș. Stă așa. Și vorbim, produsul este un gel ceva mai lichid, cu un miros puternic, și miroase foarte frumos. În gelul acesta de duș simt notele de mijloc și notele de bază și se simt cumva toate împreună. Foarte frumos. Foarte puternic mirosul și foarte, foarte frumos. Scuzați, era să fac mai multe parfumuri. Da, este un produs de calitate și acesta. Și parfumurile Markman, produsele Markman sunt toate de bună calitate și sunt la prețuri foarte accesibile. Așa că
vă recomand produsele Markman, vă invit să intrați la ei pe site sau să mergeți la standurile fizice, la marile magazine, la marile supermarketuri, la marile hipermarketuri și să vă bucurați de aceste experiențe olfactive absolut de o calitate minunată. Mulțumesc pentru timpul acordat astăzi, pentru timpul pe care l-ați petrecut astăzi alături de mine. Voi să aveți grijă de voi, iar noi ne revedem curând. Ciao!